După o muncă asiduă și de lungă durată, 18 copii au reușit să fie legitimați la clubul de șah Sergentul din Vaslui. Preselecția a durat aproximativ 3 ani, perioadă în care iubitorii de șah au fost nevoiți să-i demonstreze instructorului că sunt serioși și doresc continuitate. Am fost la Federația Română de Șah. Sâmbătă și duminică am fost la București, la adunarea generală a Federației Române de Șah, care noi astăzi o să facem continuarea acelei adunări cu programul care a fost atunci. O să vă prezint programul, raportul clubului Sergentul pe 2010, competițiile care le avem în 2011 și vreau să vă anunț un lucru deosebit, că am fost prinși în cadrul Federației în sistemul acesta de club pepinieră. Cu majoritatea copiilor legitimați au vârste cuprinse între 4 și 10 ani, profesorul Constantin Grosu dorește să construiască la Vaslui cea mai importantă pepinieră din România. Prin legitimarea încă 18 copii care v-ați dovedit interesați în practicarea șahului, au ajuns clubul nostru la aproape 100 de sportivi legitimați. Suntem cineva, în toată țara sunt aproape 7.000 de șahiști. Între cei 7.100 sunt ai noștri ai clubului sportiv Sergentul. Cupa Sergentul își va continua tradiția. Turneul internațional de șah se va desfășura în luna mai la Vaslui. Mentorul acestui club dorește ca la startul competiției să ia parte cele mai importante nume din lumea șahului.